Traseul propus în acest video se desfășoară în munții Buzăului, muntele Ivăneț, în zona denumită Țara Luanei. Începe din satul Nucu și continuă spre grota Fundul Peșterii, chilia lui Dionisie Torcătorul, bisericuța lui Iosif, Agatonul Vechi, Agatonul Nou, Schitul Fundătura, iar la final revenim la locul de unde am început excursia, în satul Nucu. În prima parte a traseului, din parcarea amenajată din satul Nucu, loc unde se află și un panou de informare turistică, înaintăm pe drumul unde se află semnul rutier de parcare. În această zonă nu există un indicator de direcție. Înaintăm pe drum, iar după puțin timp în dreapta noastră se înalță un zid de stâncă. Legenda acestor pereți de gresie se naște cu 4000 de ani înainte de Hristos. Aici se spune că se adunau tinerii care doreau să devină luptători, iar marii conducători urcau sus pe ele ori de câte ori doreau să transmită mesaje importante mulțimilor. Sus pe peretele de gresie se găsește o piatră în formă de cub, care s-a rotit după soare. Se mai spune și că fratele lui Ceaușescu, generalul Ilie Ceaușescu, ar fi înființat aici o unitate specială pentru antrenarea soldaților cu puteri paranormale. Mai mergem puțin și ajungem la indicatorul pe care scrie Schituri Rupestre Bozioru. De aici, ghidați de acest indicator, în câteva minute ajungem în Poiana Cozanei. În Poiana Cozanei se găsește un foișor, un izvor și multe panouri care oferă informații despre locurile din zonă, însă nu sunt însoțite și de marcaje turistice care să indice și locul unde se găsesc aceste obiective. Pentru a ajunge la grota Fundul Peșterii înaintăm spre stâncile din fața noastră, iar când ajungem la o bancă din lemn, cotim spre dreapta. Înaintăm pe cărare, iar după circa 200 de metri ajungem la peștera Fundul Peșterii, una dintre cele mai importante așezări rupestre din lume. Este o grotă naturală amenajată pentru locuire, după unele studii chiar din perioada Paleoliticului. Pe pereții peșterii se găsesc desene și inscripții care datează din perioada epocii bronzului. Accesul este blocat de un grilaj din fier, pentru că locul a fost profanat, mai multe bucăți de perete cu desene fiind furate sau distruse. Conform unei teorii, pe pereții acestei grote s-ar afla mai multe caractere din toate alfabetele arhaice, dar și un alfabet local, din care ar fi descins celelalte alfabete ale timpului. Părăsim peștera și revenim la banca de lemn din Poiana Cozanei. În fața noastră se găsește o stâncă, iar chilia lui Dionisie Torcătorul se află sus pe stânca din fața noastră. Din acest loc, la chilie se poate ajunge fie prin partea stângă, fie prin partea dreaptă a stâncii. Noi am ales să urcăm prin partea stângă. Trecem pe lângă o arcadă foarte subțire din gresie, iar apoi cotim spre dreapta și urcăm o pantă de aproximativ 30 de metri. Înaintăm pe poteca îngustă, iar apoi continuăm ascensiunea cu ajutorul a două scări din lemn, una de 2 metri, alta de 4 metri. Intrarea în chilia de piatră este îngustă, însă spațiul din interior este destul de mare. Chilia lui Dionisie Torcătorul ar fi fost locuință monahală și prin așezarea strategică îi se mai atribuie și loc de observator. Numele pe care îl are aparține ultimului puznic care a stat aici, Dionisie, care torcea lână pentru a se întreține. Adăpostul se pare că datează din secolul 3-4, iar Dionisie ar fi sihăstrit aici 30 de ani în secolul al XIV-lea. Chilia este atestată documentar în anul 1639 și această grotă a fost vandalizată, peste inscripțiile rupestre fiind scrise nume și desene vulgare. Părăsim grota și coborâm în Poiana Cozanei. Înaintăm pe lângă marginea pădurii, această zonă nu este marcată, pentru câțiva zeci de metri, urmând ca apoi cărarea să ne ducă la un izvor captat. Dacă vă place acest videoclip, vă invit să dați share, like și să vă abonați la acest canal de YouTube. De asemenea, pentru mai multe informații despre acest traseu, dar și despre alte trasee montane, accesați site-ul traseepemunte.ro. Vă mulțumim! Urmează o cărare prin pădure, unde traseul este marcat corespunzător cu triunghi albastru. După aproximativ 10 minute, suntem în fața unei stânci verticale de circa 100 de metri,
iar la baza ei găsim bisericuța lui Iosif, numele ei venind de la un călugăr. Construită de primii creștini, la intrare se află desenat cel mai vechi simbol creștin, simbolul peștelui, atribuit lui Isus. Acest simbol este specific anilor 200-300 după Hristos, folosit îndeosebi în perioada persecuțiilor. Din exteriorul grotei se mai văd urmele unde grinzile de lemn se îmbinau cu stânca și astfel se forma probabil un pridvor, un fel de terasă acoperită. Biserica sculptată în stâncă are altarul orientat spre nord, nu spre răsărit, iar spațiul amenajat ca și biserică se afla doar în partea din stânga a intrării. Deși este formată dintr-o singură încăpere, se pare că aceasta a rezultat din unirea a două camere. Biserica lui Iosif este atestată documentar în anul 1587 și este cea mai bine păstrată așezare rupestră din această zonă, după Biserica lui Niș. Părăsim grota și înaintăm pe cărarea marcată cu triunghi albastru și mai rar cu bandă roșie. Urmează un urcuș susținut, însă nu pentru mult timp. Așezările rupestre din munții Buzăului sunt un tărâm al misterelor, iar numele de țara Luanei se datorează mai multor legende. Una dintre legende spune că în acești munți domnea un rege bătrân și înțelept, cu nume feminin, Luana, iar zidurile cetății lui, care erau luminate și noaptea de un fel de soare, atingeau cerul. Locuitorii din aceste zone, unii dintre ei fiind uriași, erau viteji, netemători și luptau numai pentru dreptate. Iar atunci când erau răniți, regele îi vindeca cu apele fermecate din Valea Izvoarelor. Cu toate acestea, după o luptă cu dușmanii lor, care au atacat în care de foc, soarele Luanei a fost doborât. Invadatorii au pârjolit toată zona și au ucis orice formă de viață. A urmat declinul, iar civilizația din țara Luanei, după un timp, a dispărut. Ajungi pe culme, la o intersecție de cărări, marcajul triunghi albastru dispare. Mai departe, urmă semnul bandă roșie. Zona nu este marcată corespunzător, însă cărarea bine bătătorită este ușor de urmat și nu după mult timp ajungem lângă un lac de mici dimensiuni, denumit Lacul Mistreților. După încă 10 minute de mers, ajungem la Agatonul Vechi. Agatonul Vechi este denumit și dărâmătura, datorită gradului avansat de degradare. Undeva pe la anii 1500, din cauza unui cutremur puternic, tavanul și pereții s-au prăbușit, iar călugării care locuiau aici au fost nevoiți să se strămute în locul denumit Agatonul Nou. În grota Agatonul Vechi s-au găsit urme de oseminte umane arse. De aici una din teorii, conform căreia, în una din încăperi s-ar fi practicat ritualuri de incinerare, însă este posibil ca proveniența oaselor arse să fie din vremea dacilor. Atunci morții se ardau și această grotă să fi fost un mormânt. De la Agatonul Vechi urmăm cărarea care se continuă prin pădure și în aproximativ 100 de metri ajungem la Agatonul Nou. Agatonul Nou este un vechi ansamblu format din 4 încăperi, din care parțial se mai găsesc doar 3. Sub chilie se află un beci în care, conform legendei, pe vremea năvălirii turcilor se ascundeau fetele să nu fie siluite. În anul 1865, în acest beci, ar fi fost descoperită și o comoară constând într-o ladă plină cu bani de aur. De la Agatonul Nou facem cale întoarsă spre Agatonul Vechi, Lacul Mistreților și satul Nucu, însă pe un alt traseu. Urmăm cărarea, iar când ajungem la intersecția de cărări, acest loc nu este marcat și greu de reperat pentru că sunt copaci căzuți, continuăm să coborâm, nu cotind spre dreapta, pe traseul pe care am urcat. Cărarea coboară mai accentuat și în câțiva metri găsim și marcajul bandă roșie. Ghidați de cărare, ajungem la un alt obiectiv, schitul Fundătura. Imensa stâncă în care a fost cobită această bisericuță ar fi căzut de pe vârful Țurțudui.
Schitul atestat abia în secolul al XVII-lea are o singură încăpere cu 3 ferestre. Afară se văd urmele grinzilor ce susțineau acoperișul, care protejau un pridvor la intrare. De la schitul Fundătura urmăm drumul forestier nemarcat, iar atunci când ieșim din pădure cotim spre dreapta. Înaintăm pe urmele lăsate de un tractor în iarbă, nu există drum sau cărare. Traversăm o livadă lungă de câteva sute de metri, pentru ca mai apoi să ajungem la un drum care ne conduce spre casele din satul Nucu. Trecem pe lângă un cimitir, unde descoperim un semn de direcție, iar atunci când ne intersectăm cu un alt drum pietruit, cotim spre dreapta. Urmăm drumul și după câteva minute ajungem la locul unde am parcat mașinile. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă invit să dați share, like și să vă abonați la acest canal de YouTube. De asemenea, pentru mai multe informații despre acest traseu, dar și despre alte trasee montane, accesați site-ul traseepemunte.ro. Vă mulțumim!